Ciao, Lengel aici. Azi mi-am luat de la KFC noul lor meniu nepicant, cu strips nepicant și hai să-l vedem. E pentru prima oară când mănânc, nu e pentru prima oară când mănânc strips nepicante în România, deși e prima oară când KFC-ul face strips nepicant. Hai că vă povestesc toate cele. Aici ai meniul, hai că vedem. Mi-am luat și un booster nepicant. Ce mi-a pus? Dublu booster? Dublu booster, nu putem. Băi, eu cred că booster ne-a luat. Ah, real burger nepicant. No, ok. Aici ai meniu. Și, bineînțeles, mi-am luat și sosul lor nou. Sos cu roșii și usturoi. Hai să vedem dacă e bun. Deci, hai să vă zic povestea. După cum știți, eu am lucrat la KFC vreo 2 ani. Și, bineînțeles, cel puțin în România e pentru prima oară când KFC-ul face strips nepicant. Dar, bineînțeles, că eu lucrând la KFC mi-am făcut strips nepicant acolo. Deci știu cam ce gust are, m-ați curios să văd dacă ori folosit aceeași rețetă pe care am folosit-o și eu sau ori folosit alta. Practic, ce se întâmplă? Nu marinai stripsul, eventual îl marinai ca și bucățile alea nepicante, stai că închid jamul. Ca și bucățile, copanele sau bucățile alea nepicante de pui. Și apoi îl dădeai pe făină nepicantă, pe aceeași făină pe care dădeai și bucățile de pui nepicante. Deci la KFC există produse picante, aripioare și strips. În mare parte mai există și pulpe care se folosesc la anumiți burgeri. Na. Dar acum au zis că hai să facem strips nepicant. Hai să vedem dacă îi dat în făină din aia de originală se numește. Cel puțin după miros, așa pare a fi. După cum arată, așa pare a fi. Da. Deci, stripsul ăsta e exact la fel cu stripsul pe care îl făceam eu. Bine, acum, de ce l-am făcut eu atunci, eram cu câțiva colegi și am zis, hai să încercăm să facem strips nepicant. Da, e exact ca și produsele nepicante. Bucățile alea de pui, alea le găsesc de obicei la meniu Kentucky, e marinat ca și produsele nepicante și e dat în făină exact ca și produsele nepicante. Deci nu or schimba rețeta. Hai să vedem sosul de roșii și usturoi. Cam așa arată. Hai să vedem ce gust are. N-am mai mâncat din asta. Mai interesant. Combinația de ketchup și sosul lor de plen. Ăsta e crispy-ul lor nepicant. Am zis ca să-mi iau unul că n-o să am pita, să mânc cu pita lor. Hai să vi-l arăt așa, nu? Da. No, bine, hai să începem. Hai să venim. Mai bun. Deci eu aș prefera sosul de Glen. Plus, din câte vedeți, au reparat capacul ăsta. Mai de mult când îl rupeai, se rupea gen pe la jumătate. Și după aia te chinuai să rup cealaltă jumătate. Acum, când îl dai jos, se ia tot. Hai să vă zic și prețurile. Meniu 5 strips nepicanți plus sosul cu roșii, 33 de lei. Real burger ăsta nepicant e 16 lei. Acum de ce zic eu curios, în ce friptoză frig crispy ăștia nepicanți? Fiindcă la KFC, dar și la alte restaurante ar trebui să fie exact la fel. Nu-i voie să faci cross-contamination.
Asta ce înseamnă? Înseamnă că în friptoza în care pui crispy picant, nu poți pune crispy nepicant. Iar friptozele în care se fac produsele nepicante sunt diferite de alea picante. Alea picante sunt descoperite, adică nu sunt fripte sub presiune, în timp ce produsele nepicante, o parte de ele sunt fripte sub presiune. Și atunci bănuiesc că ei fac stripsul ăsta nepicant, deși uitați-vă ce mare e, bănuiesc că îl fac în friptozele de nepicante, exact cum făceau și pulpele nepicante. De exemplu, bucățile alea de pui, copanile, pieptul de pui, alea se frig sub presiune, se închide capacul la friptoză, în timp ce pulpele nepicante nu se frig sub presiune și nu se închide capacul. Și bănuiesc că exact la fel fac și stripsul. Ori ori adus o friptoză nouă în fiecare restaurant, dar mă cam îndoiesc, că nu prea au unde să le pun. Adică ei când fac restaurantele și fac sau gândesc locul pentru friptoze, de obicei îl fac exact cât pentru, nu știu, 3-4 friptoze, depinde de restaurant. Na bune, hai să analizăm. Mai sosul ăsta îmi place, posibil să-l mai cumpăr. Usturoi cu roșii. Real burgerul, bineînțeles, îmi place, dar mi-a plăcut și când a apărut. Iar stripsul ăsta nepicant, ce să zic, e bun. Dacă nu-ți place stripsul picant sau nu-ți place să mănânci picant, e o variantă bună, nu mi se pare wow, nu mi se pare ieșit în comun. După cum am zis, nu au venit cu o rețetă nouă, nu au venit cu un produs nou, doar au combinat stripsul picant pe care l-au făcut nepicant, dar folosind aceleași rețete, același proces de gătire. Da. Deci nu ar veni cu nimica nou, dar mâncarea e ok. Nu pot zice că l-aș mai comanda stripsul ăsta picant, dar eu nu prea comand strips de la... Wow! De la KFC. De obicei mânc aripioare cu două oase și cam... Wow! Atâta. Na. Deci cam asta e. Nu sunt impresionat de stripsul ăsta. Probabil o să rămân pe varianta veche cu meniu Kentucky cu bucăți de pui. Dacă o să vreau să mănânc nepicant, dacă vreau să mănânc picant, rămân pe varianta cu aripioare. Da. Deci cam atât a fost pe ziua de astăzi, cam atât a fost cu meniul ăsta și atunci ne auzim data viitoare.